Bine v-am regăsit la Constanța TV. Emil Tatu sunt eu, între alb și negru emisiunea. Am luat provocarea dată de Dorian Hapurnea ediția trecută și astăzi am pe canapea unul din cele 3 nume pe care le-a pronunțat în emisiunea asta. Ovidiu Cupșa este la Constanța TV pe canapeaua verde. După generic stăm de vorbă. Bine ați revenit la Constanța TV, domnule Cupșa. Vă mulțumesc. Așa cum a spus la început, înțeleg că sunt aici pentru că mi-a pronunțat numele domnul Dorian Hapurnea. Ați văzut contextul în care v-a pronunțat numele? Am văzut contextul în care mi-a pronunțat numele. Vă urmăresc în general emisiunile cu mare interes și am văzut contextul. Mulțumesc. Încep cu prima întrebare, care e și cea mai importantă, de fapt, ca să ținem publicul în priză. Candidați în 2024 la Primăria Municipiului Constanța? Intenționez să candidez. Nu, intenție e una. Eu vă întreb așa, candidați? Nu știu care vor fi la acel moment, știu eu cum va fi situația politică și care va fi platforma și sprijinul pe care îl voi avea, pentru că discuția asta am avut-o și înainte de emisiune, să candidez într-o formă independentă în momentul de față, oricât de bun candidat te-a evalua, nu cred că există vreo șansă. Nu mai poate Constanța să aleagă un primar independent, cum a făcut în anii 2000? Situația din anii 2000 a fost cu totul și cu totul diferită. Dacă vă referiți la Radu Mazăre, care a candidat independent, a candidat independent într-o situație în care Constanța venea după un deceniu întreg în care a fost subfinanțată, pentru că știți că în 2000 s-a schimbat legea bugetelor locale. Asta a fost o șansă pentru administrația Radu Mazăre, pentru că dintr-o dată a crescut de aproape 10 ori bugetul Constanței în 2000 față de 1999 și atunci bineînțeles că și pe fondul media pe care îl avea acel moment a fost o candidatură reușită. Dar în general, dacă vă uitați în toate marile orașe ale României, o să găsiți greu un candidat independent care câștigă primăria dacă nu are în spate un partid politic care să-l susțină sau o platformă puternică care să-l susțină. Deci, răspunzând la întrebare, intenția mea de a candida la primăria Constanța rămâne destul de fermă, ca și la fel în ultimele scrutine electorale. Așa cum știți, prima intenție am avut-o în 2008. Da. În 2008, când era încă Radu Mazăre și era în vârf de formă. Mă rog, în urma negocierilor, a ideilor din partid, s-a ajuns la concluzia să candideze domnul Victor Manea și am fost candidatul șeful dânsului de campanie. Deci am intrat în înfruntare directă cu Radu Mazăre. Bineînțeles că Radu Mazăre era greu de bătut la momentul ăla, uitându-ne în urmă, pentru că aia era situația politică în Constanța și el era la vremea aceea după un mandat în care, mă rog, dădea și pâinea și circul, așa cum știa să o facă Mazăre când era pe vârf și nu erau puține șanse de câștig. În 2012 a fost acel USL blamat de toată lumea ani de zile ulterior. În 2012 nici măcar n-am candidat, nici măcar pe lista de consilier local sau consilier municipal, pentru a nu pune numele lângă Radu Mazăre, cu care mă luptasem în toate campaniile anterioare. A fost un gest principial. În 2016 a fost preferat domnul Vergil Chițac, așa cum știți bine, istoria a câștigat Decebal Făgădău. În 2020 am intrat în final, la fel
cu domnul Chițac, a fost preferat domnul Chițac, a câștigat domnul Chițac, 2024 este peste 2 ani. În 2 ani se pot întâmpla multe. Da, dar e puțin timp până atunci și de asta vine următoarea întrebare. Dacă tot ați fost în finală în 2020 și în 2016. Din tâi turbează, cred că aș fi primul om din Constanța care mi-aș anunța candidatura pentru 2024. Nu sunteți primul. N-ați fi primul. Și a anunțat-o Corina Martin. Vorbim de oameni care și-au anunțat. Și a anunțat-o Bogdan Bola pentru Forța Dreptei. A spus că intenționează, la fel ca dumneavoastră, tot aici pe Canapeaua Verde, că vrea să fie primar în Constanța. Și diversi alți independenți care deocamdată nu au căderea sau nu au puterea. Dar vă întreb așa, ați fost în finală cu Virgil Chițac în 2020 și în 2016. În 2024 va mai avea Virgil Chițac sprijinul PNL astfel încât finala asta să se dispute pentru candidatură tot între dumneavoastră și el? Sau credeți că partidul se îndepărtează de Virgil Chițac? Bun, acum nu știu dacă întrebați omul potrivit, eu nici măcar în conducerea Partidului Național Liberal nu. Dar sunteți membru, că ultima dată când ne-am văzut era o discuție acolo, s-a reglementat, înțeleg, și ați devenit reglementat. Sunt membru, am fost membru în continuu în această perioadă. Ideea este că nu fac parte din conducere. Eu cred că inclusiv vorbind de domnul Chițac sau de orice alt potențial candidat al PNL-ului pe 2024, anticipăm pentru că, în general, în momentul în care intri într-o campanie electorală, trebuie să ai o fotografie a momentului atunci. Poate în 2024 Virgil Chițac va fi bine perceput sau nu va fi bine perceput de către Constanța. Mai are timp să fie bine perceput în condițiile în care în momentul ăsta percepția e, hai să nu spunem foarte proastă, dar destul de proastă. Pentru ce se întâmplă în Constanța după 2 ani de mandat în care nu s-a întâmplat aproape nimic. Bun, asta este o altă discuție pe care trebuie să o scoți la un sondaj, pentru că opiniile pot fi subiective. Eu personal pot fi acuzat de subiectivism tocmai pe idee că am fost contra candidatul lui Virgil Chițac. Fiind în continuare totuși colegi de partid. Și fiind în continuare totuși colegi de partid. Sunteți la mijloc. Crezând că fiecare crede despre el că e cel mai bun într-o formă sau alta și atunci, crezând că aș fi fost un primar mai bun, pot să fiu subiectiv. Asta v-am întrebat și ultima dată când ne-am văzut, dacă credeți că ați fi fost mai bun ca primar sau ce ați fi făcut ca primar în locul lui Virgil Chițac. Dar acum au trecut totuși 2 ani de mandat. Și asta vă întreb, dacă ați fi fost în locul lui Virgil Chițac în ăștia 2 ani și ați fi câștigat acea finală și eventual ați fi câștigat și alegerile, mandatul ar fi arătat la fel? Bun, acum plecând de la premiza că a fi bun sau a nu fi bun ca primar, evaluează până la urmă electoratul. Deci eu nu știu dacă electoratul va evalua ca fiind bine sau va evalua ca deocamdată se vede percepția, ceea ce face, pentru că rețelele sociale sunt o formă de sondare a opinii constantă. Și în percepția din rețele sociale, cel puțin ce văd eu, nu e bine văzută administrația asta. Dar să vă răspund la întrebare, că nu evit întrebările. Eu personal aș fi abordat anumite chestiuni diferite. Mă interesează. Bun, pe care și cum? Bun, deci una dintre chestiunile pe care le-aș fi abordat diferit ar fi fost aceste investiții care se fac în momentul de față în Constanța, proiectele pentru drumuri. Așa cum vedeți, nu există o scalarizare a investițiilor, practic toate șoselele sunt scalarizare. Haideți să folosim niște termeni pe care să înțeleagă toată lumea. Sunt negândite. Că asta înseamnă că este scalarizate, adică sunt negândite. Eu spun că dacă eram în actuala administrație, aș fi încercat să abordez altfel aceste lucruri, pentru că este, chiar dacă finalul probabil va fi un final bun, deși și aici eu am anumite îndoieli că anumite proiecte sunt 100% benefice pentru Constanța, dar chiar dacă finalul va fi unul bun, primăria dă autorizațiile de construcție, primăria este cea care face graficul de lucrări, primăria face recepțiile, primăria ține sub control constructorii și atunci primăria... Aici v-aș contrazice puțin. Ar trebui să țină sub control constructorii. Bun, eu spun de principii. De principii. Și atunci, în momentul în care ai un constructor care îți decopertează o stradă și o ține un an de zile decopertată, din punctul meu de vedere, cred că e o problemă legată de acel aparat al primăriei pe care ar trebui, în momentul în care, eu spuneam scalarizare, dumneavoastră spuneați cum vreți, în momentul în care faci o investiție de o asemenea învergură, să ai grijă și la confortul
cetățenilor din oraș. Nu poți să blochezi tot orașul odată. Asta este prima chestiune. Nu, asta că n-ai cum, dar uitați că avem cum. În al doilea rând, chiar vorbind de marile bulevarde, desființarea, de ce spun că inclusiv finalul nu știu dacă este tocmai cel mai benefic. Pentru că se desființează mii de locuri de parcare pe marile bulevarde. O asemenea investiție trebuia însoțită și de alte investiții care să aducă locuri de parcare în plus, pentru că, ok, ai o șosea mai modernă, mai europeană, un bulevard care are linie de separată pentru autobuze, e ok, trebuie și așa arată ceva. Bine, e aerisit. Dar în același timp trebuie să te gândești la miile de locuri de parcare pe care le-ai desfințat, pentru că toți constanțenii care își parcau mașinile în locurile respective n-au unde să le suspende, nu există o alternativă. Ok, ceea ce... și atunci vă întreb, și iertați-mă că vă întreb, dar vreau să rămânem pe subiectul locurilor de parcare. Aici e problemă de felul în care a fost scris proiectul de administrația anterioară a lui Decebal Făgădău sau e o problemă de felul în care este el dus până la capăt? Cred că și din înțelegerea mea, proiectul e scris de fosta administrație și este executat de actuala administrație. Deci eu cred că de la început trebuia gândit altfel proiectul, pentru că efectul mare este doar că ai o bandă dedicată pentru autobuze. În ultima instanță e o asfaltare, nu e cine știe ce proiect de mare anvergură. Nu e fizică cuantică, într-adevăr, dar uitați că și asta dar durează. Nici ca efect nu e cine știe ce mare proiect. Că asfaltezi niște bulevarde, asta faci și schimbi trotuarele. De fapt, ăsta e proiectul. Nu e altceva, nu e... Mulți subterani, niște cabluri, mai schimb niște stâlpi de iluminat. Da, nu e vreo inginer, nu e vorba de un mare proiect de anvergură, că se întâmplă ceva, să mai construiește vreo șosea suspendată prin Constanța sau să face vreun metrou sau chestiuni de genul ăsta. Și atunci eu cred că din start s-a pornit oarecum greșit, pentru că era cazul ca în momentul, repet, în care desfințezi locuri de parcare, eu am avut copii mici, sunt 1000 de constanțeni care au copii mici. Dacă o să te duci în parcul Tăbăcărie să-ți plimbi copilul cu căruciorul, nu o să mai să parchezi. Nu. În momentul de față devine de rău să parca acolo. Erau câteva zeci de locuri, 200 de locuri de parcare cât erau acolo. Tot ce înseamnă a face cumva comercial cu fața. E adevărat, să băteau pe locurile ale parcare constanțeni. Mai dădeai o tură, dar până la urmă găseai, coborai cu căruciorul în parc și eu mă întreb ce o să se întâmple în continuare? Ce facem? Unde lăsăm cărucioarele dacă avem copii mici să ne plimbăm în parc? Ok, pentru adulți nu e o problemă, mai mergem 1 kilometru pe jos sau cât e cazul. În al doilea rând, din punct de vedere al abordării spațiilor verzi, eu nu cred, ok, nu pun la îndoială, sunteți avocat și sunteți cunoscut ca unul din cei mai buni avocați din Constanța. Nu pot să... sunt la emisiunea dumneavoastră. Mulțumesc, nu e nevoie să mă sunt la emisiune la dumneavoastră, dar trebuie să spun lucrurile. În momentul în care ai un contract cu o firmă de salubrizare, care e clar că nu-l poți desfința, că sunt niște clauze făcute acolo, nici nu merită să discutăm cât de, legitime sau nelegitime sunt acele clauze. Dar ești în situația asta. Ești prins acolo, ești acolo în situația asta. Păi tu ca administrație trebuie să capacitezi pe cât poți firma aceea de salubrizare, că degeaba o ostracizezi și arăți constanțeanul că nu firma aia răspunde în fața Constanței, răspunde administrația. Salubrizarea ca salubrizarea, să spunem, cumva s-a reglementat, chiar dacă noaptea e o alarmă în Constanța. Vă spun asta cu salubrizarea pentru că eu, în calitatea pe care o am extrem de multe întâlniri și vizite a multor delegații din afara României. Că noi românii ne mai știm între noi că asta este, dacă îți vine un olandez, un englez, un neamț, un francez și spune aveți un oraș frumos, dar e murdar, te simți într-un fel, credeți-mă. Rușinat, cel puțin. Că începi și spui, da, știți că o dai acolo puțin avem niște probleme deocamdată, de fapt nu e așa că de fapt în mod normal nu e așa. Acum ați prins voi cea mai proastă perioadă, tocmai cam se asta schimbă contractele. Mici minciunele de astea ca să îți mai speli fața. Dar într-adevăr este o problemă mare curățenia în Constanța. Problema spațiilor verzi este o problemă extrem de mare în Constanța. Pentru că din punctul meu de vedere parcurile alea puține pe care le mai avem, pentru că
Noi avem parcuri puține. Spațiul verde pe cap de locuitor la Constanța este mic. Norocul nostru că avem marea lângă și ne mai reduce din poluare. Nu suntem în stare să le întreținem pe astea vechi și vrem altele noi. Ok, tocmai asta spun, că spațiile verzi le-aș fi abordat și pe alea altfel. Gândiți-vă că până la urmă orice casă de la medie în sus are niște aspesoare în curte, nu se mai udă cu furtunul. Mi s-a promis că o să fie irigații performante și moderne acum 2 ani de zile, înainte de alegeri. Chiar și după alegeri se lăuda doamna City Manager că urmează să renunțăm la celebra mașină de udat cu furtunul. Și totuși suntem în 2022. Ok, iar vorbim de scalarizare. Măcar unul trebuia să-l vedem până acum, adică din punctul meu de vedere. Deci, ok, problema parcărilor, a peninsulei, sunt multe alte chestiuni pe care le-aș fi abordat diferit. Nu știu acum dacă e cazul, că eu nu vorbesc acum de un proiect de candidatură. Dacă va fi cazul în 2024... Dar pregătiți! Eu pregătesc în continuu. În primul rând sunt cetățean al acestui oraș. Am 4 copii care cresc în orașul ăsta, toată familia mea se află în orașul ăsta. Eu în fiecare zi circul pe străzile astea și 90% din viața mea, în afara puținilor sau zilelor în care sunt plecat ca fiecare într-o delegație, o mică vacanță sau o chestiune de genul ăsta, locuiesc aici, normal că mă interesează. Dacă lucrurile, din punctul meu de vedere, ar fi fost extraordinare, eram Abu Dhabi, Dubai sau Miami sau alt oraș, nu cred că m-aș fi legat vreodată la cap cu dorința de a candida la primărie. Mi-am legat la cap cu dorința de a candida la primărie pentru că din principiu sunt un om voluntar și cred că toată lumea care mă cunoaște știe lucrul ăsta și în general mă gândesc că acolo unde se poate administra ceva mai bine, mă bag și eu, ca să zic așa. Are și vreo bilă albă administrația Virgil Chițac după 2 ani de mandat? Că mă interesează și opinia dumneavoastră din punctul ăsta de vedere. A făcut ceva bine Virgil Chițac de 2 ani de când s-a schimbat administrația PSD-istă? E bun, acum știți cum e, când vezi lucrurile din interior, le vezi altfel. Eu din exterior văd, ca să spun așa, lucrurile pe care le-aș fi abordat altfel. Lucrurile pe care le-a abordat normal primăria, știți cum e, din păcate nimeni nu te premiază pentru ele. Când ești într-un loc de muncă, că ești primar, că ești director general de companie, că ești, știu eu, ai un anumit... Normalitatea nu primește aplauz. Normalitatea nu e aplaudată, exact. Normalitatea e considerată normalitate. Și care sunt bilele albe? Păi, a început niște proiecte, sau sunt niște proiecte prin Constanța care se mai mișcă. Am văzut că să continuă achiziționarea de autobuze, că... Alea sunt tot proiectele vechi administrații cu conduit. Ok, poate asta e o bilă albă, că spre deosebire de alți primari nu a stopat, cum s-a întâmplat până alte părți, tot ce a făcut primăria dinainte. Nu prea avea cum să stopeze, că dacă stopase pierdea finanțare europeană și plătea orașul, plăteam noi. Dar și continuarea acestor proiecte poate să fie o bilă albă. Cu toate că eu, repet, unele dintre ele aș fi încercat să le abordez diferit. Adică din start cred că a pornit greșit și cel puțin bulevardele mie mi se par greșit proiectate, dimensionate și bulevardele executate. Ca bulevardele, dar mai avem o mare problemă. Astăzi, doamna Felice Ovanesian, într-o conferință de presă de la primărie, a spus că Ștefan cel Mare este pe cale să stagneze, dacă nu cumva stagnează deja, și că primăria este efectiv mințită de constructor și dusă cu vorba și că termenul de realizare s-ar putea să ducă către 2025 și există un foarte mare risc de a pierde finanțarea, adică să plătim tot noi. Abordarea asta diferită până la urmă ajunge să ne coste, pe lângă faptul că ne afectează viața de zi cu zi și că stăm și ne pierdem timpul mai rău decât eventual bucureștenii care au traficul infernal și ni se întâmplă și nouă asta, ajunge să ne afecteze inclusiv financiar. Este adevărat. Acum am venit la noastră la emisiune, am făcut din capătul al de oraș 40 de minute până aici. Ceea ce în mod normal ar trebui să se întâmple. Am venit de la Londra acum de curând, de la Heathrow și până în centrul Londrei, faci tot cam 40-50 de minute. Numai că sunt mult mai mulți kilometri. Și vorbim de un oraș de 1 milioane de locuitori. Și mie mi se pare traficul din Constanța mult prea mare pentru dimensiunea orașului.
Mult prea mare în sensul că nu e sistematizat cum trebuie, că ăsta e motivul de fapt și drept și mai are și aici mai avem o problemă, pentru că abordarea nu e numai a domnului Virgil Chițac și a Felice Iovanesian. Avem 2 viceprimari în Constanța și vreau să vă cer și părerea despre ce ați văzut dumneavoastră, activitatea viceprimarilor și dacă ați fi putut să lucrați cu acești oameni și dacă ați fi putut să-i capacitați altfel. Tatu, acum știți cum e, mie statul român mi-a dat în grijă o instituție și nu vă gândiți că stau numai cu ochii pe primăria Constanța să văd ce face fiecare. Există acolo organigramă, există niște atribuțiuni pe care le are fiecare. Eu spun că în final de încasat încasează primarul din punct de vedere politic. Cum își administrează, care sunt atribuțiunile pe care le dă viceprimarilor, nici măcar nu știu, ca să spun că viceprimarul ăla sau viceprimarul ăla își face sau nu își face treaba. Din punctul meu de vedere, eu văd în permanență, ca și cetățean al Constanței, rezultatele actului administrativ, iar din punctul meu de vedere, rezultatele unui act administrativ și le asumă o echipă întreagă și le decontează șeful de echipă, că așa se întâmplă la final. De aici încolo nu mă întrebați nume și, știți, nomina odioza. Nu cred că sunt în măsură să evaluez eu activitatea viceprimarilor. Spunea Dorian Hapurnea în emisiunea trecută că sunt 3 nume care ar trebui cel puțin să poarte o dezbatere în ceea ce privește Constanța. V-a nominalizat pe dumneavoastră, pe Cătălin Filișan, despre care nu se știe încă dacă vrea să candideze. Eu știu că nu-și dorește încă. Și pe Decebal Făgădău. Credeți că e cazul ca în Constanța să înceapă de acum o dezbatere despre ce ar însemna viziunea pentru Constanța din 2024 încolo? Acum, din punctul meu de vedere, cred că cazul dezbaterilor este permanent. Este cazul să facem permanent dezbateri. Pentru că noi nu trăim secvențial, trăim acum, mai trăim în 2024, mai trăim în 2028. Adică eu văd că toate dezbaterile astea se fac numai în momentul în care apar campanii electorale. În campanii electorale toată lumea se trezește și spune, uite, asta e bine, asta nu e bine. În mod normal aveți dreptate și o dezbatere ar fi folositoare permanentă dacă ea ar fi și, dacă rezultatul unei dezbateri ar fi și primit. Păi chiar dacă rezultatul dezbaterii nu este primit de către destinatar, destinatarul până la urmă e cetățeanul Constanței, pentru că de multe ori cetățeanul Constanței este pus în fața unei alegeri pe care nici nu știe cum să o facă, pentru că nu e suficient de bine informat. Ori o dezbatere permanentă, într-o structură permanentă, cu o comunicare permanentă, până la urmă și primăria are presa care am văzut că poate să disemineze informația și o face de fiecare dată cu profesionalism și destul de determinată. Există asociații profesionale, există organizații, există ONG-uri. Eu genul ăsta de dezbatere aș vrea să-l văd mai des. Veni vorba de ONG-uri și de dezbateri. Credeți că ar putea să existe posibilitatea, și asta e un gând pe care l-am explorat eu de o săptămână încoace de când am vorbit și cu Dorian, există posibilitatea unui candidat independent susținut de societatea civilă în Constanța? Și mă refer aici la tot ce înseamnă ONG-uri pe parte de mediu, pe parte de urbanism și tot ce mai avem societate civilă care să se coaguleze și să susțină un candidat? Deci, domnul Tatu, deși poate multă lume spune că Constanța nu are, multă lume a spus că Constanța nu are vocație universitară, că multă lume spune că Constanța nu are vocație civică. Eu, în destule momente ale existenței mele în Constanța, am văzut că Constanța are vocație civică. Constanța, într-adevăr, nu se mobilizează foarte ușor când e vorba de chestiuni de detaliu. Bine, fiecare are punctul lui de vedere. Dacă e vorba de simboluri, cum a fost situația cazinoului, cum a fost situația UMC-ului și alte situații de genul ăsta, Constanța a știut să se mobilizeze. Eu nu exclud această formulă pe o platformă civică. Dar inclusiv această platformă civică are o mare problemă. Gândiți-vă că un candidat independent, marea problemă pe care o are că nu are o listă de consilieri. Nu are o echipă pe care să o propună orașul. Nu are o echipă pe care să o propună orașul. Nu se poate realiza invers colaborarea asta, un primar care să rezulte din dorința oamenilor prin vocea societății civile care să capaciteze. Dar să știți că singurul om care a făcut la un moment dat chestia asta în Constanța a fost Mazăre.
Care și nu se mai găsește nimeni care din postura de independent, că după aia a deturnat el scopul sau ce s-a întâmplat ulterior, asta e altă discuție, nu se înțelege greșit. Dar a fost singura dată când a venit un independent și a reușit să coaguleze PSD, PNL, după aia s-a dus în PSD și știm povestea mai departe. Dar vorbim de prima parte sau de primul mandat când a venit independent. În momentul de față eu nu văd, cel puțin la nivel de politică a Constanței, o voce cât de cât comună. Noi avem o problemă mare că nu avem niște proiecte de oraș. Cum nu avem proiecte de țară, nu avem. Deci nu există niște proiecte de oraș care să fie asumate de către toate partidele politice și indiferent de cine vine, ok, fiecare cu viziunea lui mai schimbă ceva, dar în momentul în care vine cu, știi că ai câteva proiecte a la lung de oraș, le urmărește fiecare. Uitați-vă acum de exemplu cu CET-ul. Ok, a fost și ideea lui Făgădău la un moment dat, acum și a lui Radu Mazăre și așa mai departe. Eu nu știu ce analize sunt în spate. Gândiți-vă că în Constanța au mai rămas sub 50.000 de abonați din 100.000 cât avea CET-ul. Radetul, când a dat faliment, s-a reorganizat și CET-ul la fel cu problemele. E pentru că gazul se plătește de la unul la altul, ăla plătește țevile. Nu știu dacă este o formulă bună să bagi zeci de milioane în reabilitarea unei rețele termice și după aia să bagi în continuare zeci de milioane în subvenționarea căldurii, pentru că nici pe oamenii care au rămas la încălzirea centrală nu poți să-i lași să plătească de nu știu câte ori mai mult decât ăla care are centrală proprie. Ok, s-a votat, lumea merge pe un CET nou, dar nu știu dacă asta e cea mai bună soluție, pentru că erau și soluții alternative. Să vii cu centrale de cartier, cu pompe de căldură, sau chiar să vii să subvenționezi rețeaua de gaz, să extinzi rețeaua de gaz și să subvenționezi achiziționarea de centrale termice pentru blocuri sau pentru persoane fizice. Să oferi independență și o făceai odată, ofereai independență consumatorului, nu știu, cu 1000 de euro sau cât făceai subvenția asta, o făceai odată, făceai un calcul cu 30-40 de milioane de euro, acoperea asta și nu mai acopereai în fiecare an din banii celorlalți care plătesc taxe și impozite, acopereai subvenția la căldură care e de câteva zeci de milioane în fiecare iarnă. Asta presupune gândire pe termen lung, ceea ce de se pare că în momentul ăsta nu noi n-am avut chestiunea asta și o să ne trezim cu un alt colos, un alt CET care va fi în aceeași situație, tot cu 200 de kilometri de rețele sau mai mult de 200 și care la un calcul sumar te costă câteva sute de milioane să le reabilitezi. Ok, că vin bani din PNRR, că vin în altă parte, dar banii de subvenție vor rămâne în fiecare an ai primăriei Constanța, pentru că... Ai constanțenilor, ai tuturor celorlalți și ai constanțenilor care suport. Acum, eu, dacă am centrală proprie, nu pot nici să nu fiu solidar cu mătușa mea sau cu sora mea sau cu fratele meu care stă pe CET și ar plăti de 4-5 ori mai mult. Asta înseamnă, pe de altă parte, doar ca să vă dau un contraargument, că plătesc gazul meu și plătesc și gazul celuilalt. Exact. Pe de altă parte, mă gândesc ca și consumator individual. De ce să plătesc eu din taxele mele și impozitele mele? Deci aici, din punctul meu de vedere, a fost o viziune greșită. Trebuia să lași pe consumator să fie independent. Cum îl ajuți? Okay, stimulând debranșarea. Stimulând debranșarea. La noi, dimpotrivă, să încearcă rebranșarea. Sunt o grămadă de probleme când vrei să te debranșezi, cu toate că anual în Constanța media a fost de 3.000, uneori peste 3.000 de consumatori care s-au debranșat. Nu-i târziu totuși pentru o atitudine de genul ăsta de stimulare a unui consumator independent în condițiile în care băgăm deja foarte multe milioane de euro în sistem centralizat, în pământ, în momentul nu știu, poate că în momentul ăsta este târziu astăzi. Dar în același timp eu înțeleg că toate milioanele alea care se bagă în vreo 30 de kilometri din 200. Da. O să mai fie încă câteva alte sute de kilometri care trebuie reabilitați. Mai putem să schimbăm macazul ăsta până nu e prea eventual târziu, deși nu știu dacă o să ajungă să fie vreodată prea târziu. Se mai poate schimba macazul? Știți cum e? În momentul în care ai toate datele la dispoziție, eu sunt convins că întotdeauna există
să poate schimba de drum, ca să spun așa. Gândiți-vă că toate marile metropole ale lumii care acum deja trec la energie verde și au început să-și pregătească centralele termice care funcționează acum pe gaz, să le pregătească pentru hidrogen, altele intră pe pompe de căldură. Deci, oricum nu e un proiect care se va finaliza în 2 ani. Și eu sunt convins că dacă va exista și ar exista un studiu de oportunitate serios, banii ăia cum să duc într-un cet s-ar putea duce în altceva. E o discuție pe care în momentul de față o facem, dacă vreți, la cald, pentru că tocmai s-a votat chestiunea asta. Dar stați puțin că de la vot și până la studii, proiecte, finanțare și așa mai departe. Da, asta e cumva deranjant, că de principiu știrile sunt pozitive încă de la primul pas într-un proiect. Chiar dacă, de fapt, de la primul pas și până la ultimul ăla în care tăiem panglica pe orice obiectiv, trece mult. Adică însuși domnul primar ne-a spus acum 2 ani că durează 400 de zile de la prima hârtie semnată până la prima parcare supraetajată finalizată. Și au trecut vreo 700 și nu avem niciuna. Deci, asta spun că, revenind la întrebarea, scadența o să fie atunci în 2024. Nu știu cum va fi atunci percepția. Eu acum, repet, vorbesc ca cetățean, ca om care, de bine de rău, am mai participat și eu în administrația locală de-a lungul celor 30 de ani de activitate publică și nu sunt tocmai străin de ce se întâmplă într-o administrație și de potențiale soluții. Dar vedeți dumneavoastră că democrația este până la urmă un joc al majorităților. Un joc al majorităților, dar... Poate la finalul 2024 Constanțiu să spună, administrația actuală avea dreptate, nu are dreptate ce spune Cupșa sau ce spune Tatu sau de acord, oricine altcineva. De acord cu dumneavoastră, dar mai am o întrebare. Dumneavoastră, și vă întreb acum pe dumneavoastră personal, dacă PNL în 2024 ajunge să își pună problema candidatului la primărie, alege totuși ceea ce ar putea fi cumva logic, să meargă pe primar în funcție. Dumneavoastră ce veți face? Eu n-am în momentul de față un sondaj de opinie a anului 2024. Aveți nevoie de un sondaj de opinie sau? Păi, nu, o să am nevoie în 2024 de niște cercetări sociologice și de felul în care gândește Constanțeanu. Că dacă, nu știu, vorbim strict ipotetic, dacă voi constata că domnul Virgil Chițac din partea PNL-ului are prima șansă de a câștiga această primărie, păi nu sunt eu nebun să zic că nu e așa. Asta fi o nebună frumoasă, eu sunt idealist. Dacă dimpotrivă se va constata că PNL-ul nu are nicio șansă să câștige cu domnul Virgil Chițac, bineînțeles că voi încerca să găsesc argumente să fiu eu candidat. Și întrebarea în felul următor, dacă în momentul ăla, cu sondaj de opinie în spate, PNL hotărăște că pariază în continuare pe primarul Virgil Chițac, veți alege să candidați din partea unui alt vehicul? Că independent înțeleg că nu vă doriți să candidați. Deocamdată sunt membru al Partidului Național Liberal. În campania din 2020 am promis că voi susține candidatul PNL și nu voi candida împotriva lui. Ați înghițit în sec când ați promis asta. Pentru 2024 n-am mai promis nimic, pentru că din păcate, din fericire, în general mi-e greu să mă încalc promisiunile. Sunt de acel gen de persoană care prefer să o dau de gard decât să fac o promisiune. Că dacă fac o promisiune, mi-o mențin. Pentru 2024 pot să vă spun doar atât, că n-am făcut încă niciun fel de promisiune. În ipoteza asta, în care PNL continuă cu Virgil Chițac, care ar fi primul partid politic la care v-ați gândi să-l capacitați să vă susțină într-o candidatură? Deja mergeți prea departe. Eu sunt convins că dumneavoastră ați explorat deja gândul ăsta. Am fost explorat mai degrabă decât am explorat. Cine va explora, domnul Cupșa? Sunt discuții private pe care n-are niciun sens să le facem publice? Să le devoalăm aici, nu e cazul, nu este prea aproape. Am fost explorat și nu de către un singur partid politic. Păi mai avem decât vreo 2 sau 3 pe lângă. Ok, faceți speculații câte eu nu fac nicio speculație, eu vă întreb pe dumneavoastră, mie nu faceți să fac speculații, eu tocmai de asta realizez interviuri și pun întrebări. Eu nu speculez. Eu în momentul de față, repet, aștept anul de grație 2024, pentru că știu eu experiența de ani de zile și de
om politic, cu toate că n-am fost om politic la vârf, dar de membru a unui partid care a făcut politică, de administrator, de manager a unor instituții și așa mai departe, mi-a demonstrat că n-aduce anul ce aduce ceasul. E târziu 2024? Eu nu cred că e târziu 2024, pentru că mai există și o psihologie socială care este normală să fie așa. Oamenii mai au și altă treabă decât să stea să se uite la candidați. Cu adevărat, omul devine interesat de un potențial candidat pe măsură ce se apropie de campania electorală și de momentul alegerilor. Să te apuci tu din 2022 să țipă toate drumurile că așa va fi sau nu va fi așa, nu se știe, cu atât mai mult cu cât evoluția politică a României, a Europei, a lumii întregi este extrem de volatilă și de imprevizibilă pentru următorii ani. Nu poate să fie Ovidiu Cupșa în postura să spună ce va fi în 2024. N-am evitat întrebarea, v-am răspuns la ea, personal ca om îmi doresc o candidatură la primăria Constanța, dar de aici și până la a afirma cu siguranță că voi candida în 2024 sau din partea cui voi candida, ar însemna să anticipez prea mult. Am sesizat o nuanță, ați spus că vă doriți o candidatură la primăria Constanța, n-ați spus îmi doresc o candidatură la primăria Constanța din partea PNL. Și am sesizat asta. Și cred că au sesizat-o și cei care ne urmăresc. Bun, ne oprim aici cu subiectul oraș și primăria municipiului Constanța. Mai am două subiecte pe care vreau să le discutăm. Universitatea Maritimă Constanța. Ați fost unul dintre cei mai vocali apărători ai păstrării identității constanțene a acestei universități, spre deosebire de ideile pe care le-a avut însăși conducerea universității de fuziune cu Politehnica. E bine ca Universitatea Maritimă Constanța să rămână brand al Constanței sau n-ar fi cumva mai bine să fie parte din Politehnica București? Păi vă întreb înainte de a intra în alte detalii cu o întrebare retorică. E bine să fie un brand al Constanței? E bine să fie un brand al Constanței. Gândiți-vă că un oraș, oricare ar fi el, se identifică prin instituțiile lui de cultură, prin instituțiile universitare, prin istoria pe care o are, prin simboluri, business-ul, bunăstarea, crește calitatea vieții. Dar gradul de civilizație este dat de aceste repere care sunt de altă natură decât strict de business. Altfel ești un târg mare în care se învârt mulți bani și atât. Universitatea Maritimă Constanța și odată cu crearea ei, cu crearea acestei universități, Constanța a devenit centru universitar. După Universitatea Maritimă Constanța s-a creat Universitatea Ovidiu, s-a reorganizat fostul Institut de Marină, care era la nivel de subinginer, de fapt, Institutul de Marină Mircea cel Bătrân, nu erau studii superioare, noi eram elevi militari, ca asta eram, nu eram studenți decât la nivel de fără licență universitară. S-a reorganizat Institutul de Marină Civilă în ANMB, în Academia Navală Mircea cel Bătrân, și avem 3 universități de stat, că mai sunt și private, care au creat în Constanța un centru universitar. 30 și ceva de ani de la crearea acestui centru universitar, Constanța a crescut ca centru universitar, de la un oraș cu 0 studenți sau 1000 și ceva de elevi militari la Institutul de Marină Mircea cel Bătrân, cum am fost și eu, a ajuns la peste 20.000 de studenți, aproape 30.000 de studenți în momentul de față. E mult, e puțin? Păi Clujul are 80 și ceva de mii. Clujul înțeleg că are 100 și ceva. Sau 100 și ceva dacă punem și universitățile particulare. Iașul la fel are vreo 60.000, Timișoara, nu știu, 40 ceva, 50.000. Bucureștiul, nu mai vorbim, că are 200.000 sau mai bine de 200.000. S-ar pierde studenți dacă UMC ar deveni partea Politehnicii București? Păi eu cred că în primul rând ar avea de suferit învățământul de marină. Vorbeam chiar înainte de emisiune cu dumneavoastră și acum de Voales, că era o discuție tot de natură publică. Învățământul de marină e un învățământ specific. E un învățământ cu valențe tehnice, dar nu un învățământ tehnic de natura politehnicii. Ori în momentul în care tu ai pierdut decizia de la Constanța, ai pierdut senatul de aici, rectorul, capacitatea de a lua hotărâri aici și ai intrat într-o universitate tehnică, în momentul ăla
normal că se va pune mult mai mult accent pe zona tehnică, fie și pentru faptul că o universitate este destul de conservatoare, nu că ai acolo profesorii tăi de fizică, de matematică, trebuie să le dai catedre și așa mai departe. Ori în momentul de față, așa cum ați văzut și la dezbatere, că au fost inclusiv Liga Studenților, Asociația Comandanților și așa mai departe, toată lumea a încercat să identifice un avantaj pentru învățământul de marină. S-a găsit vreun? Nu s-a găsit niciun avantaj. Singurul avantaj care era, poate era pe zona strict academică, că știu, ar fi fost mai multe proiecte de cercetare. Dar nu vă supărați pe mine, universitățile maritime nu sunt universități de cercetare. În jumătate din lumea asta, așa cum vă spuneam, învățământul de marină e învățământ vocațional. Nu prea mai e ceva de cercetat în zona asta, înțeleg. Este de cercetat, dar este de cercetat decât constructorii de nave, de echipamente și așa mai departe. Oamenii ăștia care termină o universitate maritimă sau un colegiu maritim, cum e prin alte părți, o fac ca să plece pe mare, să navige, să exploateze o navă. Convenția de bază este STCW, care spune watchkeeping, adică pază, supraveghere, exploatare, nu construcție de nave. Și atunci, în condițiile astea, noi ne-am consultat, noi alumnii, pentru că, să zic așa, am fost unul dintre vârfurile de lance, absolvenții universității. Ne-am consultat cu organizațiile profesionale, cu asociațiile profesionale, cu Liga Studenților, cu oameni din zona publică, că până la urmă e o afacere internă a unei instituții. Chiar dacă ea pare ok, și eu conduc ceronavul teoretic, dar ceea ce se întâmplă nu e chiar o afacere internă a ceronavului, că în 2014 a vrut cineva să-l desfințeze și dacă mă asociam noi cu desfințarea, tot cu pata aia rămâneam acolo, că nu era... Da, erați cel care a condus ăla care a condus și l-a dus la desfințare. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu am găsit niciun avantaj potențial, dar, în schimb, îngrijorări pentru viitorul învățământului de marină am găsit destule. Garanția că peste încă 30 și vreo 3 de ani universitatea asta va mai avea secții de marină nu mai există, pentru că gândiți-vă că totuși, fiind un învățământ specific, nu știu, pentru 1000 de oameni, universitatea are 3800 de studenți în momentul de față. Pentru 1000 de inși care sunt la specialitatea navigație, peste câțiva ani trebuie să reînnoiești, să-i cumperi nou un simulator de 2 milioane de euro, ca să fii în rând cu STCV-ul, că altfel nu obții certificările. Păi cu 2 milioane de euro, universitate ca și Politehnica își face toate laboratoarele, pentru 15.000 de studenți, nu pentru 1000 de studenți. Dacă ești manager la Politehnică și ai secția aia de la Constanța care vrea o cheltuială de 1000-2000 de euro pe student și cu 500 sau 300 de euro pe student rezolvi mai mulți studenți, ce alegi? Că ești administrator. Alegi să rezolvi. Alegi să rezolvi masa cea mare, nu? Deci, din punctul ăsta de vedere, dacă îți pierzi specificul ca învățământ de marină, inclusiv pericolul de a mai penetra flota internațională poate să apară. Cu atât mai mult cu cât nu s-a putut răspunde la nicio întrebare, inclusiv de la Asociația Comandanților, de la Liga Studenților, de la noi, de la alumni, care ar fi avantajele, în plus, mi s-a spus, o să aveți acces pe piața internațională. Păi avem deja. Avem acces pe piața internațională. Care e? În urma demersurilor dumneavoastră, a asociațiilor profesionale, a Ligii Studenților, pare că s-a abandonat ideea fuziunii cu Politehnica București. E real sau credeți că e doar pentru moment? Domnul Tatu, eu am experiența anilor 90. Universitatea asta s-a înființat, este probably singura universitate din lume înființată de studenți. Noi nu avem știință, nu știm vreo universitate în care studenții au zis vrem să înființăm o universitate și, mă rog, să aibă și succes la final. Uite că a avut succes. Deci, în anii 90, Universitatea Maritimă a trecut permanent prin aceste tipuri de încercări. Și vreau să vă spun că păreau că au dispărut, iar au reapărut, păreau că au dispărut, iar au reapărut. În momentul de față, se pare că nu mai există această intenție, pentru că eu nu spun că de data asta intenția era neapărat una machiavelică, nu fac procese de intenție, că erau și alte, am citit și eu prin ziare, că erau și alte interese în spate, alte motivații, alte situații de genul ăsta. Da, am auzit dar nu n-am făcut eu afirmațiile astea, dar
poți să le crezi sau să nu le crezi, sau să te gândești că o fi un sâmbure de adevăr. Eu cred că este liniște, e o universitate solidă. Profesorii, vreau să vă spun că fac față cu brio, sunt colegii mei și eu predau la universitate, și fac față cu brio oricărei, știu eu, măsurări a lor sau ce vreți dumneavoastră, cu alți profesori de la universități de marine similare din întreaga lume. Prin natura profesiei mele și fiind implicat la IMO și în organismele internaționale, am vizitat destul de multe universități, centre de training, centre de formare, colegii de marină și vă spun că Universitatea Maritimă și ANMB-ul, acum vorbim strict de Universitatea Maritimă, dar ambele universități sunt universități care fac față la orice măsurătoare cu orice universitate de marină din lumea asta și ne-o dovedește faptul că în 1990, deși aveam o flotă de peste 300 de nave, aveam în jur de 15.000 de marinari, în momentul de față aproape că s-a triplat numărul marinarilor. Și ponderea e pe ofițeri de marină, pentru că noi români avem 35.000 de marinari, dar ponderea mare este pe ofițeri de marină. Școala românească de navigație scoate ofițeri. Da, iar ai noștri sunt în Big Four. La navă Big Four este comandantul, șef mecanic și secunzii de la punte și de la mașină. Asta înseamnă că avem o școală de navigație care oferă calitate pe piață. Exact, asta vă și spuneam, cu atât mai mult că în mare parte din lume se face vocațional, la noi faptul că ies ofițeri de marină și cu studii superioare ajung printre cei mai buni ofițeri din flotă, din flota internațională. Păi, dacă lucrurile astea merg în felul ăsta, de ce ca la vapor, de ce să desfacem să vedem de ce merge? Lasă-le să meargă, hai să Dacă le îmbunătățim. Tot merge, să lăsăm să meargă. Să lăsăm să meargă, ba dimpotrivă să participăm împreună toți partenerii sociali, asociații profesionale, ANR-ul, Ceronavul, Ministerul Transportului, toată lumea e preocupată de acest domeniu. Ați menționat de Ceronav și că este complementar și activității UMC-ului. Citeam zilele trecute o știre că vă pregătiți de cea mai mare investiție din istoria Ceronavului. Despre ce e vorba acolo? Am început această investiție, am dat ordine de începere a lucrării. Este vorba de campusul Ceronav, care se construiește pe malul lacului, la baza nautică. Campus care, pe de o parte, aproape că va dubla capacitatea noastră de a furniza cursuri și, pe de altă parte, ne va introduce pe piața serviciilor integrate. Adică, având în vedere că în ultimii ani de zile ne-am transformat dintr-un centru strict național într-un centru regional, internațional și avem cursanți din toată Europa, chiar din toată lumea, că avem și de pe alte continente, au început să vină, acești oameni vor servicii integrate. Când vii dintr-o altă țară, trebuie să vorbești cu o agenție de turism, să-ți găsești un loc de cazare, să transport. Ei, îl iei de la aeroport, îl aduci, îl cazezi, îi dai să mănânce, îl cursezi, îl trimiți în siguranță acasă. Oferi servicii complete. Oferi servicii integrate, exact. Asta crește și capacitatea noastră de a penetra piețele internaționale. Când va fi gata investiția asta? 24 de luni are termen de execuție. A început, e dat ordinul de începere a lucrărilor deja sunt vreo 2 săptămâni, cred că s-au făcut de când am dat. Ar trebui ca până la sfârșitul anului 2024 să avem finalizat această investiție. De ce valoare? Deci clădirea principală, pentru că investiția în campus și în tot ce înseamnă parte de echipamente și dezvoltare în sine, se ridică ca nivel de investiție undeva la probabil în jur de 20 de milioane de euro. Campusul în sine, sau nu, clădirea principală, că de aia vorbim, se ridică la 10 milioane de euro. 24 de luni, asta înseamnă undeva în 2024 o să puteți să arătați un campus la Ceronav nou-nouț, la timp pentru campanie electorală. Bine, nu asta a fost cadența, așa. Știu, dar nu știu, nu pot să fac o legătură. Noi de 10 ani facem investiții la de 10 ani, îl face de 46 de ani. Vorbesc eu de când sunt acolo, că conduc echipa managerială. În 2012 am preluat o instituție care avea active de piață de 70 de milioane, acum are active de peste 200 de milioane. Deci n-am făcut investițiile într-un an sau le-am făcut pentru campania electorală. Adică valoarea de piață a companiei, a instituției a crescut de 3 ori în... Asta spunea și Dorian săptămâna trecută când v-a menționat că dumneavoastră sunteți un om care acolo unde
vă desfășurați activitatea, ați avut în ultimii ani o performanță care se vede în cifre, exact ce îmi spuneați dumneavoastră, cel puțin prin faptul că ați mărit activele Ceronavului. Am mărit capacitatea de curs, am mărit numărul de cursuri. În momentul de față aveam cea mai mare ofertă de training la nivel european. Nici o instituție de training din Europa în domeniul maritim sau în domeniul naval nu are oferta de training pe care o avem noi în momentul de față. Peste 300 ceva de tipuri de cursuri. În domeniul atât STCV cele obligatorii pe maritim, opționale, fluvial, offshore, am intrat acum și pe domeniul energiei eoliene, pentru că și acolo sunt cursuri care se fac în offshore, sunt ferme de eoliene în offshore sau în onshore. Facem type specificuri, tailor-made, cum le spunem noi, la cererea anumitor companii, le croim cursul special pentru ei. Deci Ceronav a crescut și Ceronav, vreau să vă spun că din fericire pentru România, deși au existat multe atacuri la adresa noastră, să se liberalizeze, să se privatizeze. Repet, în 2014 chiar am trecut foarte aproape de printr-un moment prin care și atunci a fost ceva ori pleci acasă, ori ne ții sonul. N-am plecat nici acasă și din fericire a ieșit bine. Deci cu toate astea, statul român, prin Ceronav, își respectă convențiile internaționale. Pentru că dincolo de asta, în momentul în care pui în pericol, la fel ca și cum puneai învățământul de marină, partea educațională, dacă pui în pericol partea de certificare, peste 35.000 de marinari brevetați români pot ajunge în situația să nu mai aibă liberă practică. Noi am trecut odată prin situația asta și nu din cauza sistemului. Din cauza faptului că cine trebuia să trimită, datorită faptului că sau din cauza faptului că s-au perindat prea mulți miniștri la transporturi în ultimii ani de zile, ne-am trimis un checklist la IMO care trebuia să-l trimitem o dată la 5 ani. Nu s-a trimis timp de 14 ani și pentru că ei nu puteau să verifice progresele pe care le-a făcut România, am trecut foarte aproape de a pierde conformitatea certificatelor. Bine că n-am ajuns în zona... Din fericire, la momentul ăla eram președintele Consiliului Europei la IMO și trebuia să susțin în plenul IMO punctul de vedere a Comisiei Europene. Sunt colegii mei care au fost în delegație și pot să confirme asta. Toată Uniunea Europeană mă presa, toate marile țări din Uniunea Europeană mă presau să vin cu punctul de vedere, că din punct de vedere legal aveau dreptate, nu că avea cineva ceva cu România, nu mă înțelegeți greșit. Eu spun, domnule, e adevărat, IMO spune, n-ați trimis aia, deci nu sunteți conformi. Am reușit în final, ca să ies cu un punct de vedere, să se amâne. N-am putut să spun, domnule, nu e legal. Suficient cât să poată România să se redreseze. România să poată să redreseze. Și ultima întrebare, care ar fi primul punct pe care ar trebui să-l avem în agenda publică la nivel de dezbatere pentru ce urmează orizontul următorilor 2 ani în Constanța? Primul punct în agenda publică românească, constanțeană. Constanțeană. Ce ar trebui să dezbatem prima dată, domnul Copșa? Păi eu cred că în primul rând ar trebui să dezbatem planul de urbanism general al Constanței, pe care tot îl așteptăm și nu mai vine și n-a venit de 20 de ani, pentru că de aici pleacă dezvoltarea unui oraș. Și cu toată, mă asum acum o afirmație care poate e nepopulară pentru cei care au fost de-a lungul timpului responsabili pentru acest PUG, eu cred că deliberat se tot amână sau s-a amânat de-a lungul timpului acest PUG, tocmai pentru a da loc la o guvernare prin puzuri. În momentul în care ai bătut în cuie funcțiunile orașului, zonele, construcțiile, care, tu nu știi, domnule, aia e zonă de case, nu mai fac blocuri între case. Aia e zonă industrială, facem zonă industrială și așa mai departe. Deci ăsta ar fi primul pas al unei viziuni și un plan pe cel termen mai lung. important este o viziune asupra. Știu că e dat un studiu, știu că este undeva, există și o temă, n-am urmărit exact, cred că e și un contract deja sau o chestie de genul ăsta cu cineva. Dar eu cred că pe chestia asta n-ar trebui lăsată strict la mâna unor consultanți care fac lucrul ăsta, care chiar dacă poate să fie profesioniști, ar trebui o dezbatere mult mai largă despre ce vrem și încotro vrem să se îndrepte Constanța în următorii ani.
și pe termen mediu și lung, pentru că în alte condiții o să ne trezim și mai departe cu alt almeș-malmeș, fiecare primar, fiecare administrație vine cu viziunea ei. Ok, e bine să ai propria ta viziune, dar e bine să existe și o linie directoare pe care, în momentul în care ți-ai asumat-o, constanțenii să vadă dacă te duci pe ea sau nu te duci. Noi acum ne evaluăm administrațiile doar pe acte administrative. Am mai făcut o șosea, n-am mai făcut-o. Ne-a spart drumul, nu mi l-a spart. Nevoile de bază. De-abia avem nevoile de bază exact. acoperite. Noi evaluăm administrațiile încă în Constanța la nivel de nevoi de bază. Ceea ce e basic, e primitiv în ultima instanță. E prea de bază pentru 2022. Da. Suntem un oraș mult prea important, mult prea dezvoltat. Suntem într-o lume în dezvoltare. Dacă nu știm să ne accesăm oportunitățile și să știm încotro o să ne îndreptăm, o să rămânem la nivel de făcut trotuare, asfaltat drumuri și o să prezentăm asfaltarea unei șosele ca fiind un mare proiect pe care îl face Constanța, ceea ce e o normalitate, haideți să fim serioși în secolul 21. Deci asta cred că este primul lucru. O viziune legată de dezvoltarea orașului. Bineînțeles că din asta vine în continuare exploatarea potențialului, inclusiv ăla universitar, că tot vorbim de potențial universitar. Un oraș universitar. Poate de acolo ar trebui să pornească dezbaterea, în mediul universitar. În mediul universitar. Sau mediul universitar ar trebui să fie central central pentru o astfel de dezbatere și de acolo să plece Eu mereu am spus câteva lucruri, totdeauna am spus, apropo și de căsar de la una alta, nu există țară puternică dacă nu are și o flotă maritimă. Că e și proiectul acela pe care îl avem cu pavilionul românesc. Da. Nu există un oraș puternic dacă nu are viață universitară. Pentru că dincolo de, de aceste nevoi de bază, de calitatea vieții, de calitatea fizică, că ai sau nu ai bani, noi suntem ființe care trebuie să evoluăm. Dacă nu evoluăm și individual și ca și comunitate, cu siguranță că o să ne ia fața alte comunități care știu să facă lucrul ăsta. Și într-adevăr, și mediul universitar are un rol extrem de important. Iar Constanța, da, are vocație universitară, are vocație de turism, are vocație de oraș-port, are vocație de oraș marinăresc, are vocație de oraș istoric, depinde acum care din aceste vocații noi știm să le dezvoltăm, fiecare acolo unde e el. Vă mulțumesc pentru prezența la Constanța TV, domnul Ovidiu Cupșa. Ați lansat o provocare și lansăm împreună provocarea a unei prime dezbateri. Planul urbanistic general al Constanței. Poate până în 2024 reușim să ajungem la un rezultat. Până atunci, sper să ne mai întâlnim peste un an, se mai întâmplă lucruri sau nu se mai întâmplă lucruri. Discutăm peste un an de zile sau dacă se întâmplă ceva notabil între timp. Încă o dată vă mulțumesc pentru prezență. Eu vă mulțumesc pentru invitație și mă bucur că m-ați primit pe canapeaua verde. Și eu vă mulțumesc încă o dată. Și dumneavoastră, dacă ați rămas până la capăt, am lansat astăzi provocarea pentru 2024, un prim subiect. Viața universitară are de lucru. Planul urbanistic general al municipiului Constanța. Haideți să dăm drumul dezbaterilor. Avea dreptate și Dorian, mă alătur și eu. Opinii conform căreia Constanța are nevoie să dezbată. Între alb și negru, asta a fost pentru săptămâna asta. Săptămâna viitoare luăm pauză, dar pe 8 decembrie o să aveți o foarte mare surpriză cu un invitat absolut special pe canapeaua verde. Nu e o persoană pe care să o cunoașteți. O să vă fac cunoștință cu unul dintre cei mai implicați cetățeni în viața orașului și credeți-mă, va fi cu adevărat surprinzător. Între alb și negru există și lumină și echilibru. Dacă le căutăm, eventual le și găsim. Încă o dată vă mulțumesc.